Toamna a venit, trecem la roșu. Îl compar de data asta cu o altă rară neagră, care am servit-o recent, de la Porcari din 22, asta e de la Făutor din 2020. Eu mi-aduc aminte rara neagră asta de la Făutor. Poate că e vârsta, dar era mult mai tensă în arome de fructe. Sigur că asta e legat și de vârstă. Asta mie îmi place că e un taninic foarte plăcut, așa, unul delicat, unul suav. Era la fel și cel de la Purcari, dar cel de la Purcari mai avea și notele astea de fructe, de cereaș amar, mi-aduc aminte. Aici cumva chestia asta nu prea o simt. Totuși, oricum, e un vin perfect să-l savurez. Sigur că, în primul rând, stejarul se simte, dar, un pic și vanilie, așa, dulce, taninele excelente.